înălțat, ce-am știut noi am cântat. Să rămâneți sănătoși, sănătoși și bucuroși, că am ajuns ziua cea sfântă, când colindele se cântă, sărbătoarea lui Hristos, să vă fie de folos. Sărbători fericite! Gata? A fost? Cu sănătate să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți. Mulțumim foarte mult și sunteți niște copii minunați. Numai faptul că v-ați antrenat 2 seri aici, asta denotă că sunteți niște